Salut, Rusche, pe un episod de... Salutare lume, bine ați venit la un nou episod super extraordinar, unde mai pomeni super furculță și eu nu mai sunt traumatizat din cauza lui Slenderman Rival. Și abia aștept să mă întâlnesc cu Jeff the Killer, doar ce m-am întâlnit și cu Charlie și cu Slendy nu m-am întâlnit chiar deloc și chiar nu aș vrea să mă întâlnesc cu el. Și totuși mi este atât de frică încât vorbesc atât de repede și încât nici nu mai știu ce să fac sau ce să mai zic. Și știu că vă zăpăcesc cu vocea asta handicapată deoarece vorbesc extrem de repede și știu că e enervant, că și pe mine mă enervează și nu știu ce să zic sau să fac sau să... și ceva în bacula. Gata? Da. Ok. Salut, eu sunt Andrei și pe un nou episod de Terraria. Adică primul episod de Terraria. Mocanu, pentru toți vagabonți din România. Exact. Doamne. Da. Ok, deci nu mai avem Eu ce mergem pe comenta. PSP. Hai să nu mai comentăm nimic și să devenim la Terraria. Și eu joacă Chinatown. Și eu intră într-un cave și eu nu știe ce face. Și eu pică undeva și nu mai vede nimic și stau în Și apă. eu știu că la o suge lui Eddie. Putem tăia partea asta? Nope. Nu, dar nu vreau să audă. În caz că o să le dăm vreodată channel-ul. Dar de ce le-am dat channel-ul? Nu mă, să vadă. Să le dăm link ca să vadă și ei munca noastră. Nu-mi dubiți să morți, mătii. Vali, dă-și mie un cablu de ieșire USB care să pot să-l bag la PSP. Ia mâna de acolo, că nu e acolo. Că vreau să bag la PSP să mă joc cu controller. Hai, răbdare, că o să ți-l dau la meu acum. Bine. Deci, da, hai să începem să Am prin... lovit poliția și nu mă fugărește. Hai să tăiem niște copaci. Just Și o să chopping down fac some desene trees. așa cum face toată America. Din alea cu FNAF. O să fac și odată. Da, exact. Și... Nu știu, deci am vreo 3 sau... Nu, 6 videoclipuri de pus până acum. Astăzi. Am și o întrebare. Mm. La 30 de aboni... Uite și dă-și tu pe eu afară. La 20 de abonați facem live? La 20 de abonați facem live, ați auzit bine. A, de ce hotărât? Da. Băi, bun! Ok, deci tocmai ne... Putem compus. Yugoslain. Ce incredibil și frumos. Și nu pornește. Mulțumesc. Și când o să facem cu... Când o să facem și facecam? La 500. Apa! N-ai la 125. 500. La 500 de abonați facem Hai facecam. 250. La 500 de abonați facem 250. facecam. 500. Dar trebuie să facem și noi animații. E canalul meu, fac ce vreau cu el. Bine, dar trebuie să facem și noi animații. Și eu aleg numărul 500. Și trebuie să facem animații. Am auzit! Oh, man, calm, nu te impacienta. Da! Și nu mă lasă mama să iau PS3. Și e fix ăla de ți-am zis eu. De ce nu te lasă? Că nu mă lasă. De ce nu te lasă? Nu vrea. Bă, de nu mai văd nimic, asta e noapte. Da. Și nu e ca pe telefon să zici că îți dă o rază de lumină ca să vezi. Și tu când asta din storyline ai făcut? În ce joc? Oare? Din ce joc, mă? Din GTA. Ca de GTA. Chinatown. A, nu mai joc ăsta. Story modul. Că mă mod de el, că e prea greu. Ce că astea sunt misiuni ușoare? Dăm că voi vedeți ceva. Ăștia văd ceva? Nu te văd nimica, nu? Nu știu. În fine, YouTube știu că atunci când uploadezi îți dă... Ok, și cam asta a fost episodul, a fost un meu fel de anunț. Ne vedem data viitoare. Pa!